Salutare fraților, astăzi ne jucăm un joc nou la mine pe canal, se cheamă Pick Up, prima serie, adică primul Pick Up. Hai să ne jucăm, primul Pick Up, primul Pick Up. Cred că scrie în rusă. Și acum avem de pus, cred că, motorul. Iau asta în borbagaj. Și uitați, aici se așează singur. O să-mi trebuiască ăsta. Să pun roata. A, uitați, aici avem geamuri. Manuane. Să fac 5 episoade din jocul ăsta. Da, 5 episoade. Astăzi repă. Astăzi ne plimbăm un pic prin hartă, să vedem cum e jocul. Așa, și acum am pus bateria. Așa, luăm asta. Și aici nu trebuie să le strângem. Ei bine, noi avem aici o cheie în care dăm tot. De pe mașină. Și dacă le lasă asta pe jos, da, nu o să mai rămână. Se șterge automat tot. Dacă le jupi să se șterge. Asta e bine, știți. Hai să vedem și sau unii n-ai. A, da. Așa, ce mai am de pus? A, unde asta? Pus? O să iau asta. Fiți atenți că... Uite, ne arată unde să le punem. Friend. Vedeți? Avem unde să-l punem. Ia vedem mapa. Ia stai un pic. Tragem pe drept. Aici tragi pe stânga. Ne uităm în cartea mașinii. Cartea mașinii. E așa din 1960. Microp Pick Up din 1960. Cântă comisarele pui. Mașina automatică. Aha. Putem atâta. Revin. E păcotia manuală. Automat, e păcotia automată. E veche, e păcotia automată. Dăm o normal. Că este cutie manuală. Geamuri. Și motor bun.
Asta merge până la 60, merge până la 90. Copie la container. Putem o lua. În cutie, punem. O punem aici, așa. Nu trece. Deci te bag și acum să vă tătăi. O, și-o vinde. Și-o vinde de acolo. Eu mă duc să... Avem aici o mașină albastră. Tirul care se face în update-ul de la Pick-up original. Așa, din update practic. Așa. Așa, tabletă, deci, atâtea volane avem, o să-l iau pe ăsta, iau roți, de care roți iau? 1, 2, 3, 4, opa, a, da, și aici ce arată cum să vă jucat. Fac, am dat din greșeală. Zice acolo, vă luați pentru mașină. Așa. Și acum mergem la vopsitorie. Ne întâlnim la vopsitorie. După care am dat la el, și nu. A, mergem așa. Data, nu prea mai avem bine. Mergem acolo. Trebuie să luăm pe drumul de... Trebuie să fie un drum la dreapta pe aici. Uite, când ești din curte, dai dreapta și dai tot față. Dacă dai tot față și după dai dreapta, e benzinele. Dacă acum găsim pe aici și la dreapta, pe aici luăm. Și dacă o luați tot drept și o dați la stânga, merge tot în față, și după o să vei fie o potecă, dați la dreapta, după în față, la dreapta să fie mecanică. Și dacă dați pe săduța asta, acum ajungem la vopsitorie. Dacă la vopsitorie o dați tot drept în față, în dreapta față, vă duceți la butoaie, mi se pare, sau deschideți butelii, mi se pare. La butelii. La butelii poți să... La butelii poți să-ți ia și nu avem player. Îți dau mușcă mașină. Unde-i vopsitorie? Mă urcă pe aici. Dacă îi dă tot drept. Dacă trebuie să... A, da, pe aici. Dacă dați tot drept, o să duce pe aici. O dreaptă, tot drept, o duce la butoaie. Dacă dăm în stânga drept, o să vedem vopsitoria. Hai să vedem vopsitoria. Aici asta e vopsitoria. Băgăm mașina. Adică nu este, mă, hârbă mic. De pe D. Intrăm. Aici spray. Aici ce culoare o fac? Deocamdată o fac cu un negru, culoare neagră. Deschidem cum arată negru.
Ne vedem la al doilea episod. Ciao.